Bună ziua, dragi cursanți! La rugămintea doamnei proiect manager Angela de la Centrul Cultural, vreau să vă lămuresc unele mici neclarități, cei care sunteți interesați de cursul din vara aceasta online de limba germană. Dar mai întâi cred că ar fi bine să mă prezint. Numele meu este Ionelia Cojocar. Mă ocup de aproximativ 1 an și jumătate de cursurile de limba germană pentru începători din cadrul Centrului Cultural, iar din anul 2018 lucrez la o școală aici în jurul Grațului. Ajut copiii problematici să se integreze în clasă și să-și îmbunătățească notele. Acum despre cursul nostru. Am înțeles că multă lume nu este clar exact aceste nivele ce le avem și se vorba despre A1-1, A1-2, A2-1, A2-2, sunt nivelele care le fac eu. Nivelul A1-1 l-am împărțit în A1-1 și A1-2 pentru că este nevoie de mai mult timp ca să însușești o limbă, mai ales limba germană și mai ales baza unei limbi, așa cum este germana, o limbă grea, care necesită mai mult timp, de aceea și cursurile acestea de început sunt făcute astfel. Deci cei care ați avea nevoie să vă înscrieți la cursul de începători, vă gândiți astfel, A1-1 este complet pentru cei care sunt începători, deci care, să zicem, nu știți nimica, de obicei cei care trăiți în Austria mai știți câte ceva. Dar nu este vorba doar de numere și de unele lucruri mici care le știți. În principiu este vorba și de gramatică chiar de la început, de la primul curs. Așadar, cursul A1-1 ar fi indicat pentru cei care știți foarte puțin sau chiar deloc, care sunteți din alte țări și doriți să veniți în Austria să învățați. Normal că de obicei se începe cu numere și lucruri foarte simple, dar apoi devine deja mai complicat. Învățăm cum să conjugăm un verb, învățăm diferite reguli gramaticale cu das, cu weil, pentru că limba germană este un pic mai complicată, are alte reguli decât limba română. La A1-2 deja începem și texte mai complicate, să înțelegem